Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 martie, așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau Ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau că aceste mesaje v-au adus claritate, ghidare sau liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur puteți susține acest canal printr-un simplu like. Atât like-ul cât și abonarea sunt gratuite, unicul lucru necesar fiind decât dorința fiecăruia dintre voi. Ce energii frumoase, ia să vedem, avem Steaua și Copilul. Steaua, dragilor, îmi vorbește de reușite, cam pe toate aspectele, de noutăți importante care vin în viața voastră, în mare parte unele dintre ele să aibă legătură chiar și cu internetul sau cu folosirea internetului, iar Copilul îmi vorbește de noi începuturi, de lucruri mici, pot reprezenta chiar copilașii, tinerii, sau surprize, vești pozitive, distracții, excursii, chiar și o sarcină poate apărea la orizont. Dar haideți să o luăm concepută și să vedem pe plan profesional. Pe plan profesional aș spune că aveți o reușită sau o șansă bună care apare în viața voastră, noi propuneri de muncă care se pot concretiza într-un nou job sau o nouă activitate pe care poate n-ați făcut-o până acum. Există posibilitatea de a avansa la locul de muncă, de a avea o anumită înțelegere de afaceri, da? Ceva vă este din punctul ăsta de vedere profesional. Dacă vorbim de bănuți, atunci intuiția se pare că va avea un rol, pentru că îți poate aduce o investiție bună care la rândul ei să aducă și mai mulți bănuți. Putem vorbi de asemenea de un pic mai multă grijă atunci când cheltuiți. Aveți poate tendința câteodată ori să cheltuiți un pic mai imatur sau să cheltuiți destul de mulți bănuți pentru copilași, pentru copilul vostru sau pentru plăcerile unor tineri din familia voastră, de ce nu? De asemenea, dacă vorbim de partea sentimentală, cei care sunteți într-o relație, e posibil ca ori partenerul, ori voi să așteptați o anumită decizie, o anumită hotărâre, legată poate chiar de bănuți. Dar ce este interesant, faptul că de multe ori problemele din relațiile voastre, dacă nu sunt de bani, sunt destul de infantile. Certurile voastre cumva nu au o consistență, sunt prostioare, practic. Începeți o ceartă din temirce, din lucruri care nu au atât de mare importanță. Cei care sunteți singuri, voi, posibil să aveți o întâlnire în această săptămână, o întâlnire cu cineva tânăr. Dar să știți că chiar dacă este tânăr, se pare că se descurcă singurică, are posibilitățile materiale proprii și se pare că nu e implicat în nicio relație, în nicio legătură. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 16-22 martie? Să vedem.
interesant. Da. Da. Dragilor, avem judecata, 4 de bâte și un as de bâte. Judecata îmi vorbește despre o trezire, o reevaluare și o schimbare importantă care vine în viața voastră, poate legată de un eveniment, legată de o stabilitate și de un nou început în care acțiunea, pasiunea sunt foarte importante. Dar haideți să o luăm cu începutul și să vedem pe plan profesional. Pe plan profesional aș spune că realizați că trebuie să faceți o schimbare majoră în cariera voastră, ori prin schimbarea domeniului, ori prin reluarea unor studii, al unor cursuri, ori pur și simplu simțiți nevoia că trebuie să luați o nouă direcție profesională. Este adevărat că puteți primi și șanse, oportunități care cer mai multă responsabilitate, pentru că probabil e vorba și de un proiect important, sau o să vi se ceară să conduceți o echipă care, la rândul său, nu reprezintă o responsabilitate. Un moment bun în această săptămână să vă recunoașteți meritele proprii și să vă folosiți experiența din trecut. În felul acesta veți putea să avansați. Avem un 4 de bâte care îmi vorbește de un moment de stabilitate profesională, mai ales dacă ați depus un efort destul de îndelungat, posibil să finalizați cu succes ceva anume legat de muncă sau, cum am mai spus, vi să recunoască munca, să vi să recunoască efortul pe care voi l-ați depus printr-un răspuns pozitiv sau prin obținerea unei colaborări reușite. Și în felul acesta să încheiați o etapă importantă din cariera voastră profesională, dar de care veți fi foarte mândri și foarte satisfăcuți. O realizare proprie. După care avem, desigur, un nou început, un as de bâte, care, cel puțin pe partea asta a muncii, aș spune că este un moment important de a începe ceva nou, să începi, nu știu, că îți vine o idee foarte bună, că vrei să faci o mică afacere, că vrei să te lansezi într-un proiect personal. Sunteți foarte activi, chiar puteți motiva și colegii pe care îi aveți la muncă, da? Cât și partenerii voștri de afaceri. Aveți o energie așa de foc, aș spune. Dar este ceva promițător. Pe partea bănuților se pare că vor apărea niște șanse să vă organizați un pic mai bine financiar sau să corectați anumite greșeli anterioare printr-o refinanțare. Sau, poate reuși să închideți niște datorii. Oricum, alegerile la nivel financiar le veți face mult mai înțelept, vă veți folosi de experiențele din trecut și există posibilitatea ca un venit suplimentar sau o recompensă sub forma unui bonus, o moștenire, ceva ce v-a reușit să vină în viața voastră, da, o mică sumă de bani sau o anumită cantitate de bănuți. 4 de bâte îmi vorbește despre o perioadă destul de stabilă din punct de vedere financiar prin primirea acestor bănuți, care pot reprezenta, poate prima tranșă din mai multe tranșe de bănuți. Sau, dar e vorba de un proiect ceva, sau e vorba de o economie pe care voi ați pus-o la punct, la un moment dat. Și de acolo să luați voi un anumit profit. Asul de bâte îmi vorbește de asemenea de acest venit, care poate veni poate prin vânzarea de produse pe care voi le-ați făcut sau prin lansarea unui curs online sau printr-o colaborare, da? Deci, bănuți vă vin. Dacă vorbim de viața sentimentală, cei care vă aflați într-o relație, se pare că relația voastră trece printr-o perioadă destul de clară, bazată așa pe o dorință de a
de a vă împăca, de a vă reconcilia prin discuții sincere sau pur și simplu prin asumarea unor greșeli. Și nu numai din partea voastră, ci și din partea partenerilor voștri, care își vor da seama ce este important pentru viitorul relației voastre. 4 de bâte îmi arată că relația se poate stabiliza, poate deveni mai armonioasă și chiar puteți petrece momente frumoase împreună, nu știu, la un eveniment poate, sau să vă puneți voi la plan așa, hai să facem cu tare lucru. Sau vi se finalizează ceva care aduce sentimentul ăsta de încredere între parteneri, între unul și celălalt. Asul de bâte îmi vorbește de o perioadă plină de pasiune, de multă intimitate și eu aș spune e ca și cum relația primește așa un suflu nou, cu o altă vibrație. Da? Faceți activități în comune, chiar puteți avea și mici aventuri, nu știu, aveți vreun hobby în comun sau planificați o excursie, da? Deci faceți lucruri împreună cu pasiune, cu entuziasm și cu dorința asta de a experimenta, dar și cu multă chimie între voi. Dacă vorbim de cei singuri, voi, dragilor, sunteți într-un moment de, cum să spun eu, de evaluare a relațiilor pe care le-ați avut până acum și sunteți într-un moment în care încercați să învățați acele lecții importante, să vedeți ce a mers în relațiile respective și ce nu a mers, în așa fel încât pe viitor voi să vă bazați efectiv pe aceste experiențe pe care le-ați acumulat de-a lungul timpului. Aveți și voi un eveniment aici, aveți o ocazie cu acest 4 de bâte, o ocazie în care să întâlniți persoane interesante, armonioase, posibil să consolidați relații noi, poate nu neapărat de dragoste, poate chiar de prietenie, dar cine știe, dar și voi aveți aici un eveniment și asul de bâte poate arăta într-adevăr și un posibil început de relație bazat strict pe, deocamdată, decât pe atracție fizică și nimic mai mult. Se pare că lucrul ăsta te face să ieși un pic mai mult în lume, să fiți un pic mai activi social și nu știu, o să vă placă probabil acele persoane care le place să-și trăiască viața la maxim. De asta zic, apare decât o atracție chimică mai mult în această săptămână. Haideți să vedem și ce mesaj important din grădina secretă am pentru voi, dragilor din Vărsător. Hei. Mesajul pentru voi, avem iarba care spune nu tolera mai mult decât meriți. Cumva, sau mai bine zis, nu tolera mai puțin decât meriți. Da, e less. Deci mai puțin decât meriți. Asta ce înseamnă? Că bine ar fi în această săptămână să vă cunoașteți propria voastră valoare și să nu coborâți mai jos decât voi, din principiu, considerați că nu vreți să coborâți. Cu alte cuvinte, cred că mai degrabă s-ar potrivi, nu vă înjosiți mai mult decât poate ați făcut-o până acum. Cam asta este mesajul grădinii secrete pentru voi, dragii mei din Vărsător. Cam acestea au fost mesajele. Eu sper ca aceste mesaje să vă fie adus așa un pic de ghidare, un pic de claritate. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și, desigur, să lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.